Ok. Bună seara și bine v-am găsit! Astăzi o să aflăm despre compania One More International. Corina Pleșa este numele meu, sunt profesor și expert în marketing în rețea. De peste 12 ani fac această activitate cu comunități foarte, foarte mari. Sunt foarte entuziasmată că această companie a ajuns în România acum de foarte curând. O delegație a României, prima delegație a României a fost la un congres la Istanbul. Ne-am întors cu foarte multe noutăți și cu foarte multe vești, în special pentru România. Compania One More International este o companie care a apărut pe piață în 2014, da? Are deja câțiva ani, dar s-a extins foarte, foarte mult în zona Asiei. În Europa doar Bulgaria este țară deschisă oficial. Pentru cine caută oportunități de afaceri, înțelege că este o oportunitate uriașă având o piață întreagă la dispoziție, dar nu vorbim doar despre România, vorbim de întreaga Europa. Domeniul în care activează este domeniul wellness. Sedii pe Europa există în Rotterdam pentru că au luat toate avizele pentru Europa, pentru a putea distribui produse în Europa, iar produsele pe care le propun sunt plasturi medicinali, plasturi bio cu niște efecte extraordinare. Sunt peste 4 milioane de utilizatori, s-a depășit numărul de 450.000 de distribuitori, iar pentru cine este focusat pe business ar trebui să rețină această cifră. Retenția este de 98%. De ce? Pentru că acești plasturi acționează, funcționează, rezolvă o mulțime de probleme legate de boli. Sistemul prin care se transmite substanța activă din acești plasturi este sistemul transdermal, adică prin piele, iar substanța activă se asimilează total. Este foarte simplu de utilizat, absolut oricine își poate lipi pe el un plasture pentru imunitate, cu vitamine, pentru sănătate, pentru potență, pentru antidurere. Sunt 10 produse pe care o să le aflați de la cei care v-au invitat sau la cursurile sau la prezentările de produs. Dar acum e foarte important să intrăm pe partea de business. Deci produsele sunt bune, funcționează, sunt accesibile. Cu ce vine oportunitatea? În primul rând cu faptul că există certificări peste tot, certificări chiar la nivel de Organizația Mondială a Sănătății, certificări de la FDA-ul american, o mulțime de certificări, iar cu ce vine nou? Compania cu un plan de compensare extrem, extrem de atractiv. Asta ce înseamnă că se câștigă bani destul de ușor și oricine poate să înceapă să câștige bani încă din prima lună, fără un efort extraordinar sau fără cunoștințe medicale neapărat foarte multe. Și în România și la nivel internațional s-a creat un sistem de educație și de sprijin, așa că oricine poate să înceapă. Important este ce își dorește fiecare. În această companie poți să te înscrii chiar astăzi. S-a obținut pentru România înscrierea gratuită. Deci este extraordinar să vrei să devii distribuitor autorizat al acestor plasturi și să nu te coste absolut nimic. Te-ai înscris cu datele tale, deocamdată poți să te înscrii doar oferind datele tale persoanei care te-a invitat, da? Și ți se deschide automat un back office în care ai totul la dispoziție, toate rapoartele posibile, toată structura pe care poți să o creezi și propriul tău magazin.
care este avantajul față de un client? Vei avea cu minim 20% mai ieftine produsele. Deci din start vei cumpăra pentru tine produsele cu 20% cel puțin mai ieftin. Dacă îți cumperi angro, vei avea procente și mai mari. Deci, tu dacă te hotărăști să te înscrii astăzi în această comunitate, poți să o faci și ai avantaje la produse și poți să ajungi să consumi produsele gratuit și poți să începi chiar o carieră și să câștigi extraordinar de mult, de la câteva sute de dolari la câteva zeci de mii de dolari. Persoana care a adus acest concept în România este la cel mai înalt nivel al companiei, a început acum 2 ani de zile și a depășit $1.000.000. Sunt lucruri care se probează cu dovezi, cu cecuri, cu tot ce dorim noi. Bun. În momentul în care ai luat decizia să te activezi în această companie, ai posibilitatea să-ți alegi pachete de activare. Sunt 4 pachete de activare, asta înseamnă pachete de produse. De ce? Ca să le testezi. Oricât de mult aș spune eu sau oricare din colegii mei că sunt extraordinari plasturii, că te ajută pentru sănătate, nu poți să crezi până nu încerci pe pielea ta. Și atunci există pachetul standard pentru testare, dacă vrei, cu 100 de puncte, valorează 100 de puncte. Un punct este echivalentul a 1,3 euro. Deci cei care au început cu pachetul standard și-au cumpărat produse de 132 de euro, în banii noștri 688 de lei. Da? Există și pachet de 300 de puncte, și pachet de 650 și pachet de 1000. Avantajul este că atunci când îți cumperi angro, vei avea mult mai multe produse, le poți încerca pe toate 10 tipuri de plasturi, da? Atâta sunt 10 tipuri de pachete cu plasturi, dar poți să ai adaus comercial până la 40-50% la vânzarea directă. Bun. Alegerea ți aparține, poți să începi cu un anumit tip de pachet și să faci upgrade în decurs de o lună, să treci de la un nivel la altul. Tu trebuie să hotărăști ce cale alegi, calea de amator, din când în când să faci această activitate part-time, sau vrei să faci o afacere reală din asta și să câștigi foarte mult și să ai o cotă foarte mare de piață. Marele avantaj pe care îl subliniez este că suntem la început în România. Vin foarte multe oportunități pe piața din România, dar foarte puține dau posibilitatea să fii printre primii. Da? Una este să începi acum, alta este să începi peste 2 ani. Garantat acest lucru. Exact cum spunea una din prietenele mele, domnule, trenul ăsta nu-l mai pierd. Că au venit tot felul de trenuri, au trecut pe lângă mine și uite oamenii ăia unde au ajuns. Bun. Dacă te decizi să iei foarte în serios acest proiect, această companie te plătește cu numai puțin decât 9 bonusuri. Și sunt bonusuri cumulative, deci le poți lua pe toate. Și eu să le descriu pe rând care sunt aceste bonusuri, pentru a înțelege că orice om a început astăzi deja poate să facă bani încă de mâine. Da? Primul bonus este bonusul de viteză, bonusul de start. În momentul în care noi ne-am înscris, avem posibilitatea să facem și alte înscrieri. Putem să aducem alături de noi oameni care au nevoie de produse sau oameni care au nevoie de bani. Este o alternativă, un plan D, un plan care ne poate ajuta. Da? Bun. Ce înseamnă acest lucru? Dacă unul din oamenii noștri s-a înscris și și-a activat contul cu 100 de puncte, tu vei câștiga
25 de dolari. Instant vei câștiga 25 de dolari. Matematica nu minte niciodată. Presupunem că într-un an de zile, nu într-o zi, într-un an de zile tu arăți acest proiect și 100 de oameni se vor înscrie ca să-și consume produsele cu reducere, nici măcar să facă afacerea, pur și simplu pentru ei. Ei, de fiecare dată când ei cumpără acel pachet de 100 de QV, deci de 100 de puncte, tu vei încasa 25 de dolari. Eu sunt profesoară de română, da? Eu a trebuit să fac băbește. Păi la 100 de oameni ori 25 de dolari, asta înseamnă că eu într-o lună voi câștiga 2500 de dolari. Ceea ce nu cred că e rău pentru nimeni. Bineînțeles că dacă oamenii se înscriu cu 300, vei lua 75 de dolari, cu 650 vei lua 160 de dolari, iar dacă vei avea consumatori mari, iar la consumatorii mari putem vorbi deja de cabinete, de terapeuți, de magazine naturiste, consumatori care și au de 1000 de QV, vei lua de fiecare dată 250 de dolari, acest comision de pornire. Următorul bonus este bonusul de activare. Ce înseamnă acest lucru? În orice firmă e normal să fii activ. Ai intrat ca să faci o activitate, da? La serviciu nu o să-ți primești banii dacă nu te duci la serviciu. Asta este absolut clar. Și atunci, ce înseamnă această activare? Înseamnă că, lună de lună, tu ar trebui să ai un rulaj pe contul tău de 100 de puncte. Asta înseamnă fie că îți cumperi produse pentru tine și pentru familia ta, fie că ai clienți care îți cer aceste produse, da? Bun. Dar dacă tu ești o persoană care nu iubește neapărat să vândă, sunt persoane care nu vor să vândă. În schimb, ești o persoană care vrea să dea și altora posibilitatea să se înscrie, adică devii un recrutor. Dacă 2 persoane s-au înscris într-o lună în echipa ta și acele 2 persoane și-au cumpărat un pachet, deci ele sunt active, tu nu mai plătești acea activare, da? Ai gratis activarea în luna respectivă, iar compania îți dă un bonus în produse în valoare de 50 de QV. Un pachet sau 2 pachete de plasturi. Este extraordinar în fiecare lună să primești un cadou doar pentru că ai înscris 2 oameni în acea lună. Și sunt în România deja mulți oameni care primesc acest cadou. Eu fac parte din această categorie. Flori, Liviu, Amalia. Este extraordinar să vezi că primești lunar un cadou. Apropo de primit produsele, în prețul produselor este inclus transportul. Transportul este gratuit și vine oriunde în lume cu DHL-ul. Da? În maxim o săptămână acel produs ajunge la tine acasă fără alte costuri și este extraordinar. Bun. Dacă într-o lună de zile tu te apuci serios să promovezi acest proiect, să afle oamenii de la tine despre plasturi și despre efectele lor și despre afacere și 3 oameni sunt înscriși într-o lună și acești 3 oameni împreună fac un rulaj de 600 de puncte, tu mai câștigi un bonus de 100 de dolari. Și sunt în echipa României oameni care au câștigat într-o săptămână acești 100 de dolari. Pentru că au înscris 3 prieteni care și-au cumpărat pentru ei aceste produse. Dacă într-o lună se înscriu 4 oameni care împreună rulează 1000 de puncte, mai câștigi încă 100 de dolari. Se adună la cealaltă 100 și în total, cu toate înscrierile, cu toate bonusurile,
ajungi să ai câteva sute de dolari asigurate încă din prima lună. Concluzia la care am ajuns noi, care am început de 2 luni acest proiect, este că cu minim 4 persoane în fiecare lună îți poți asigura 300-400 de dolari. Eu cred că sunt foarte buni pentru o chirie, pentru o rată la mașină, pentru școala copilului și mai câștigi și produse gratuite, deci consumi și produsele pe care le primești cadou. Bun. Din momentul în care tu ai început să înscrii oameni, sistemul este un sistem dublu, adică un sistem atât liniar cât și binar. Binar înseamnă că tu pornești din start cu 2 echipe, o echipă dreaptă și o echipă stângă. Rolul tău de manager de afaceri este să ai grijă să fie cât mai în echilibru aceste echipe. Vei fi plătit cu un bonus extraordinar, bonusul de echipă, la nivel infinit, deci nu ai o problemă cât de adânc este, cât de mult crește echipa, cu procente pe echipa cu rezultatele mai mici, adică echipa mai slabă. Ce înseamnă acest lucru? Ce procente? Dacă tu te-ai înscris cu 100 de QV, ai 13% bonusul de echipă. Dacă te-ai înscris cu 1000 de QV, ai 19% bonusul de echipă. Și tot ca să-l înțeleg bine, a trebuit să fac niște simulări. Dacă echipa mea cu piciorul cel mai scurt, așa se numește în lumea asta a marketingului multilevel, picioare, da? Dacă echipa mea de pe piciorul scurt a produs 10.000 de euro, dacă eu sunt la 13%, voi lua 1.300 de euro. Dacă sunt la 19%, voi lua pe aceeași muncă, pe aceeași echipă, 1.900 de euro. Acest bonus este săptămânal. Săptămâna începe de miercuri până miercuri. Se înregistrează automat în back office-ul nostru rulajul echipelor noastre, da? Și de miercuri până miercuri se vede acest team bonus și se încasează. Este limitat la 20.000 de dolari pe săptămână. Și noi la Istanbul acum am văzut o mulțime de oameni care iau acest bonus săptămânal. Cel care ne-a adus pe noi în echipă, diamantul nostru, la cel mai înalt nivel, săptămână de săptămână câștigă 20.000 de dolari. Și a început acum 2 ani de zile exact ca și noi. Un alt bonus extrem de interesant este cel de carieră. Bineînțeles că vrem să creștem în carieră pe măsură ce învățăm, pe măsură ce aducem oameni în echipă și este foarte simplu de ajuns la primul nivel. Primul nivel se numește Rocky și este la 500 de puncte pe piciorul cel mai scurt, adică 500 în echilibru. Da? În România sunt 7 persoane la acest nivel, au fost premiați cei care au venit la Istanbul, vor fi premiați la evenimentul din 8-9 aprilie de la București. E foarte simplu de ajuns la acest nivel. La nivel de Rocky, un Rocky câștigă 5-600 de dolari lunar. Cam asta este media de venituri. Beginnerul este la 3000 de puncte în echilibru, iar diamantul este la 250.000 de puncte în echilibru. Scot în evidență nivelul al 3-lea, apprentice, pentru că la 6.000 de puncte în echilibru ajungi să ai niște bonusuri extraordinar de mari, iar eu cred că în echipa României foarte curând o mulțime de persoane vor ajunge la acest nivel de
apprentice. De ce este atât de important? Pentru că un alt bonus extrem de bănos este bonusul de echipă, matching bonus de fapt. Este un bonus de drepturi de autor, dacă dorești. Aici se consideră foarte important prima linie, adică oamenii pe care tu personal i-ai adus în echipă. De la primul nivel vei câștiga săptămânal 10% din acel bonus, team bonus pe care îl câștigă oamenii tăi. Deci dacă eu am în echipă un om care câștigă $10.000 într-o săptămână, acest bonus matching bonus îmi aduce 10%, adică $1.000. Dar eu pot să am 10 oameni în prima linie și atunci acest bonus îmi aduce acești 10% de la fiecare om din linia întâi. Dacă ajung beginner, voi câștiga 25% din acel team bonus de la toți oamenii din linia întâi. Iar acel apprentice de care v-am spus este extrem de atractiv pentru că ajungem să câștigăm 50% din linia întâi și 10% din linia 2. Și cel mai bine învățăm din povești reale. Diamantul nostru câștigă lună de lună, săptămână de săptămână, $20.000 în acel team bonus. Sponsorul lui este o persoană care nu dezvoltă afacerea. A adus 4-5 persoane și norocul a fost ca una din acea persoane să fie acest domn Gürkan Kandemir, care a ajuns diamant. Sponsorul, pentru că este la nivelul de apprentice, săptămână de săptămână câștigă 50% din ce produce diamantul nostru. Adică din cei $20.000, el câștigă în fiecare săptămână $10.000. Doar de la un singur om câștigă $40.000 lună de lună. De ce? Pentru că a căutat și a adus un diamant în echipă. De asta niciodată nu știi pe cine aduci și cum aduci. Doamne ajută să aducem toți diamanții din Europa în echipele noastre. În momentul în care ajungi diamant, câștigul tău este pe 4 linii în adâncime. Deci de aceea au ajuns foarte mulți oameni la câștiguri de peste $1.000.000 și nu va cădea niciodată genul acesta de afacere atâta timp cât se bazează pe produse legate de sănătate. Oamenii au înțeles cu pandemia aceasta că cel mai important lucru pentru noi este sănătatea și oamenii investesc în sănătate, sănătatea lor, a copiilor și a familiei. Bineînțeles că atunci când ajungi la carieră, vei primi și un bonus de carieră. $500 un cec odată la apprentice, 10.000 la master și 25.000 la diamant. Nu cred că ne supărăm nici de un astfel de bonus, dar sunt persoane care au spus că vor următorul bonus și îl doresc foarte tare, adică un bonus de mașină. Bonusul de mașină este de $400 lunar sau $1.000 lunar dacă 3 luni consecutive tu și echipa ta rulezi un număr de puncte până în 15.000 la 400 și peste 25.000 la nivel de 1.000. Așa că gândiți-vă ce mașină vă doriți, pentru că vi se plătește direct leasingul de mașină. Noi am văzut pe scenă deja oameni care au câștigat acest bonus de mașină la evenimentul la care am fost, oameni în cărucior, oameni care au venit acolo cu familiile, din toate țările, din Indonezia au fost foarte mulți, s-au extins foarte mult pe zona de Asia. Vestea bună, încă o dată, Europa ne așteaptă, pe noi și pe prietenii noștri. Sunt traininguri naționale,
traininguri internaționale, de 2 ori pe an este un astfel de congres în Istanbul, următorul va fi în septembrie, începutul octombrie, și dacă acum o delegație a României a fost cu 32 de persoane, eu cred că din România putem fi de 10 ori mai mult, 300 de persoane, e aproape, nu sunt costuri foarte mari și chiar avem un potențial foarte, foarte mare, e și foarte multă distracție. Concluzionând, vă așteptăm alături de noi, căutăm lideri la nivel național și la nivel internațional, totul stă la o decizie distanță. Cine e om de afaceri sau are mintea pregătită pentru a face o afacere, înțelege cât de importantă este poziția într-un astfel de sistem de rețea. Sunteți în primii oameni din România, decizia este înscrierea pe loc, nu vă costă nimic, și apoi activarea cu unul din pachetele puse la dispoziție, 100, 300, 650 sau 1000, și să ne vedem la următoarele prezentări. Mâine seară de la ora 20:30 avem o nouă prezentare, de data aceasta este cap-coadă cu produse. Vineri avem training și noutăți despre primul eveniment live din România, iar duminică de la ora 17 avem un training cu un doctor din Indonezia, expert în acest sistem transdermal. Asta este informația, aveți informații și la persoanele care v-au invitat. Dacă există o întrebare, să știți că vă stau la dispoziție. Dacă nu, ce să zic, să ne vedem pe scenele lumii cu cât mai mulți bani în buzunar și cu cât mai mulți oameni fericiți și fără dureri. Există vreo întrebare? One more. Bun. Atunci așteptăm să vă felicităm pe grupurile noastre de afacere. Vă așteptăm cu drag în echipă. Avem nevoie de lideri, de prezentatori, de oameni care vor să dezvolte la nivel național și internațional. Vă mulțumesc mult! Și noi mulțumim! O seară bună! Mulțumim, Corina! A fost foarte frumoasă prezentarea! Seară bună! Mulțumim și noi, Corina. O seară bună, Corina, mulțumim frumos! Mulțumim, Corina! O seară bună tuturor! Corina! Seară frumoasă! Seară bună! Vă pupăm!